Salutare, oameni buni, și bine ne-am regăsit la un nou clip. Din fericire pentru unii, din păcate pentru alții, am cam lipsit din peisaj, pentru că la noi la țară mereu găsim de lucru. Priviți la ce am meșterit în ultimul timp. La un grătar. Grătar de grădină. Priviți, din punctul meu de vedere arată bine. Vă dați seama, e la mine în curte. Și mai avem puțin de lucru la el, dar încet și sigur o să-l terminăm. Haideți să vi-l și prezint. Aici îmi era dor de o mâncare făcută la foc de lemn, la plită. Și mi-am făcut o plită. În partea din stânga avem grătar, care, după cum puteți observa, este destul de spațios, unde putem să facem cam tot ce ne dorim. Partea superioară, coșul, mai avem ceva de lucru, pentru că nu a fost terminat. Mai avem ceva în partea superioară. Aici jos avem, la noi la țară se spune firidă, unde se depozitează lemne și de ce nu, mă rog, ce mai folosim noi pe aici pe la grătar. Iar în partea din stânga, unde vedeți dezordinea pe care am lăsat-o, pentru că eu chiar lucrez în această perioadă la acoperiș, este blatul unde pregătim ce avem noi să punem acolo pe grătar sau la plită. Partea superioară mai am de lucru puțin la ea. Este un acoperiș făcut din lemn, acoperit cu tegola. Mai am depus scoamele și părțile laterale. Observați că nu este terminat. Și dacă vrei să-ți faci așa ceva la tine în gospodărie, urmărește acest clip și îți voi spune cât te costă, câte materiale intră și cam în ce perioadă poate fi realizat. Vă salut, oameni buni, și bine ne-am regăsit la un nou clip. Exact cum vă spuneam în prezentarea grătarului, am meșterit ceva la el, dar să știți că mă mândresc cu ceea ce am realizat. De la început vreau să subliniez că nu fac acest clip ca să mă dau mare sau să, cine știe, să arăt, vai Doamne, ce am eu în curte. Nu. Vreau să dau o idee și celor care vor să-și facă așa ceva la ei în gospodărie, pentru că, exact cum v-am prezentat, grătarul nu poate fi folosit decât la frituri. Putem să folosim și să coacem și o vânătă, să mai, un ardei copt, sau ce vrem noi să mai facem pe la grătar, plus că plita folosește în general la mâncarea aceea de care, credeți-mă, mi-e dor. Dar știți cum e, odată cu trecerea timpului, noi renunțăm, din păcate, la tot ce este bun și folosim aceste lucruri care, din punctul meu de vedere, sunt ok, adică ne ajută foarte mult. Vorbim aici de aragaz, cuptor cu microunde, mă rog, plită electrică sau ce avem noi, dar nu oferă la mâncare gustul acela pe care îl oferă focul acela de lemn. Cât ai face sărmăluța la aragaz sau, mă rog, la cuptor sau la ce faci tu sau ce faci, nu iese, domnule, ca la plită. Din această cauză v-am spus, am făcut și o plită. Blatul o să pun undeva și o ghiuvetă undeva în stânga, pentru că, vă dați seama, te mai speli și e nevoie. Am apa trasă, dar trebuie montat. Tot ce vedeți din cărămidă a fost construit de doi buni prieteni. 4 zile a durat. Iar ce vedeți, partea exterioară lemn este făcută de mine. Știu că vin meseriașii și încep să se uite și păi colo nu-i bine, păi colo nu-i bine, știu. Dar nu mă interesează. De ce? Pentru că așa ar trebui să nu vă intereseze nici pe dumneavoastră. Pentru că orice vei face în gospodărie, tu cu mânuțele tale, totdeauna o să vină cineva și o să te critique. Și în general cel care te critică niciodată nu a făcut nimic. Aici este problema. Bun, să trecem la ale noastre. Haideți, nu vă supărați, că poate pe cineva am supărat. Nu vă supărați. Știți cum e, mai spunem așa, cât o vorbă. Partea din exterior, făcută din lemn. Cât costă? Păi metru cub de lemn tras. Vorbim aici de molit brad, mă rog, un lemn de esență moale. Costă undeva între 1500 și 2000 de lei metru cub. Eu am folosit lemne de 8 pe 8, așa le spunem noi la țară, șipci 5 pe 2 jumate și lambriu. Lambriu costă undeva la 50-60 de lei metru pătrat. Lambriu care l-am folosit pe partea din, poate ați observat, în partea de sus, ca asterială, să spunem așa.
Această șipcă din care am făcut acest grilaj costă 2,5 roni pe metru linear. Bine, a mai trebuit trasă, dar găsiți la un magazin de profil Orindad din aceea electrică și vă spun, vă ajută foarte mult. Și aceste lemne care le vezi noastră, o popt, v-am spus, vin undeva la metru cub. Aceste 2000 de lei metru cub. Toată partea din exterior eu am realizat-o din lemne care mai mi-au rămas și din ce am renovat. Pentru că, exact cum vă spuneam și alte clipuri, eu renovez tot timpul. Casa mea este în construcție. Ce am mai cumpărat nu a costat foarte mult pentru că am făcut un calcul exact și mi-au rămas foarte puține materiale care efectiv le voi folosi în alt loc. Partea de cărămidă, care v-am spus au făcut-o acei doi prieteni. Am uitat undeva la 800 de cărămizi cu găuri, cum spunem noi. Haideți să vă și arăt. Undeva la 800 de cărămizi de acest fel, care costă undeva la 2,5 ron. Priviți, aceasta este folosită la coș și la partea unde s-a zidit. Adică unde a venit blatul, jos la focarul grătarului, plus la plită. Și pentru protecție, ca să nu se încingă foarte tare, pentru că acestea se încing foarte tare și au ocazia să se crape, să fisureze, se folosește această cărămidă de șamot. Această cărămidă care costă undeva la 4 lei. Partea superioară, v-am arătat, este acoperită cu acest carton, tegol, îi spunem noi. Bine, hol, șuruburi, mai sunt cuie și alea costă. Și pentru zidirea am folosit nisip și multibat. Nisipul 150 de lei o cupă, adică un metru cub. Multibatul nu știu sigur de ce să vă spun. Am luat mai multe materiale și chiar am dat, dar cred că undeva la 30 ceva de lei. Acolo pe undeva cred că atac costă. Nu știu sigur, să nu zic vreo prostie. Dacă am spus, să mă corectați. În afară de tot ce v-am spus eu, în partea inferioară, vedeți, eu am turnat o placă. Aici au intrat undeva la 7 saci de ciment și la fel vreun un metru și jumătate cub de balastul, plus o plasă de buzău. O plasă de buzău la 150 de lei bucată. Manopera pentru grătarul propriu-zis care e făcut din cărămidă a fost undeva la 4000 de lei. Undeva la 4000 de lei. 4000, 4500 costa. Dar, oamenii fiind prieteni de-ai mei, mi-au spus, domnule, tate, costă. Și asta include grătarul și inclusiv placa. Partea exterioară, acoperișul și cu grilajele acestea și cu ce mai am făcut eu, vă dați seama, dacă le-am făcut eu, nu costă nimic. Dar e munca mea și e și o plăcere de-a mea, o pasiune, să spun, printre multe altele. Deci, dacă doriți să vă faceți așa ceva, luați în calcul să găsiți niște meseriași buni. Prețul cam acesta este, undeva între 3500, depinde de mărime. Acesta are undeva în jur de 3 metri lungime, are undeva la 70-80 de centimetri, poate chiar mai bine. Chiar acum o să măsor. Deci n-am măsurat, credeți-mă, până acum. Deci are undeva la 80 de centimetri lățime. Înălțime, vedeți și dumneavoastră cât este. În partea de sus, undeva în spate, este coșul, care aici este și ideea, trebuie să fie cât mai înalt, ca să nu avem fum în această zonă. Credeți-mă, eu l-am folosit deja, chiar dacă trebuie să vină grătarul care l-am dat comandă. Este un grătar exact pe acea măsură, grătarul este destul de mare și nu am avut surpriză, adică să vină fumul, chiar și bătea vântul. A fost făcut în 4 zile, băieții foarte harnici și credeți-mă, sunt destul de mulțumit. Mai am partea exterioară, unde puteți observa, de lăcuit. Și în partea unde am plita, o să fac la fel un grilaj care să, să fie ca un fel de protecție. Deci cam așa arată un grătar de grădină. Dacă puneți cap la cap,
socotiți, scădeți, împărțiți, virgule și faceți un calcul la absolut tot, ca să includă plită, grătar, blat, acoperiș, exact cum e acesta, plus că pe jos plachez piatră de râu și mă rog, la rândul ei o să fie lăcuită cu lac de piatră, toată afacerea, cu materiale, cu tot, vă duce undeva la vreo 8500 de lei. Cam așa, 1500 până în 10.000 de lei. Absolut tot, la gata. Dar, dacă îl faceți puțin mai mic, gândiți-vă că și costurile or să fie puțin mai reduse. Dacă îl faceți puțin mai mare, logic, or să fie puțin mai mari. Ce îmi pare rău că nu am putut să includ în această zonă și un cuptor. Dar asta e, aceasta a fost zona unde m-am încadrat pentru ce v-am prezentat dumneavoastră și sunt mulțumit de ce a ieșit. Acum las la aprecierea noastră dacă vreți să vă faceți sau nu vreți să vă faceți așa ceva. Aștept la secțiunea comentariilor și alte întrebări, de ce nu o să vă răspund cu drag. Iar, exact cum spun în toate clipurile mele, cei care sunt puțin mai cărcotași și, de ce nu, puțin mai răutăcioși, accept și critici de la dânsii, pentru că sunt convins că sunt oameni care orice îi face pe pământul ăsta nu e bine. Sunt convins și cred că și dumneavoastră sunteți de acord. Dacă vă place ce am realizat și sunteți mulțumiți de ce detalii v-am oferit, puteți să lăsați o apreciere, de ce nu un comentariu. Chiar puteți să vă și abonați la acest canal, unde eu prezint cam tot ce facem noi pe la țară. Astăzi am vorbit despre grătarul de grădină. Nu știu ce aș putea să vă mai spun. Dacă aveți întrebări, v-am spus, mă repet, lăsați un comentariu și vă ofer toate detaliile pe care pot eu să vi le dau. Am decât să vă urez toate cele bune și haideți la grătar! Numai bine!